Hotel aici la coada lacului. Și muntele. Uite, Polova a ajuns în stradă. Da, e aici. Reconfigurarea traseului. Reconfigurarea traseului. E frumos. Adevăr, e splendoare pe aici. Suntem aproape de vârful muntelui. Și acolo o așezare. Aia o fi Maloja. Nu, trebuie să fie undeva în vârf de munte. Ah. Da. Avem priveliște frumoasă. Și iară lacul. E foarte frumos, într-adevăr. Gata, secvențe mai scurte. Maloja. Aici e Maloja. Deci Maloja, da. Asta. Clădirea asta o am și în filmulețul meu. Casa albină. Albinuța? E frumos așa să iei. Păi și ăsta vine cu dita mai măgăoaie pe aici. Ăsta e drumul lui. Știți unde e mai lac? Ia uite, iară vin ăștia. Motocicliștii. Da. Da, e și frumos păcat pe că aici. e frumos rău cu Rafale, motocicleta pe... Da, e frumos E rău și cald, pe aici. e- Uite-te, au numai palmieri în curs până astea, mamă. Probabil că sunt de-astea numai de bogătași, că sunt și închise, uite, sunt. Păi da, sunt de bogătași, dar care Vin vin din probabil urmă, numai- de la sute de ani în urmă. Da, Știu, de dar moștenitori. Numai că vin Moștenitori. că